Salutare pe lumea, numele este Alex și bine ați venit la un nou joculeț pe canal. Acest joculeț se cheamă Geometry Dash, câte am citit, și vă recomand să-l instalați pentru că este un joculeț foarte șmecher, câte am înțeles din poze. Și da, hai să începem. Bun. Nivel. Care? Ok, normal cum muri din prima, pentru că eu habar n-am cum să joacă asta. Am văzut să-l alți copii. Și prietenul meu filmează și... Da, am văzut că se joacă și el și m-am gândit să încerc eu, dar văd că nici la primul nivel nu pot să trec. Am o mâine. Așa. Bun. Mă enervează chestia asta. A 6-a oară la rând, cred. Dar se pare că nu pot să bag double. Nu! Atât de departe! Atât de departe, oameni buni! Da! Dacă iar muream... cred că pricep da. Cred că pricep Nu! Trebuia peste! Peste. Pe sub el trebuia, nu cred așa ceva. Imposibil! Te rog. Mă enervează la culme chestia asta. Nu! Nu cred. Yes. Du-te. Atât îmi trebuie să mor. Atât îmi trebuie. Aha, te-ai scorul. Du-te! Pui! Bine, acolo nu există asta întâmplare. Mei, du-te în puii mei. Mamă, mâine atât de greu! Glumești? Destul de să știi să joci. Ceea ce eu habar n-am. Propune să man. Acolo chiar nu se vede. Man. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cred. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18. Pleacă, boss. Hai că îmi trebuie să recordez. No best. No best. Ok. Să vedem dacă pot să-mi trec și acolo cu recordul. Ok, 14 tabu. Mama, cât de greu este. Mama, tu poți să fii easy peasy. Nu aș să mor. Chiar atât de... Nu e interesant jocul, adică chiar merită luat. Mă enervează! No! Du-te! Uite! Bine, bă! Ok. Atât îmi trebuia. Mamă, dacă de aici încolo e easy. What? Hai că încerc să nu mai mor. Mă rog să nu mai mor. Nu-i drept. Nu e dreptul meu, de ce mor mereu? Poți să-mi spuneți și mie de ce la jocul acesta mor mereu? Nu mai
murit. Deci... Nu mă așteptam să fie, deci chiar nu mă așteptam să fie atât de greu. Mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică, mami, mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică. Mi-este frică să dorm singurică și mi-este frică să nu mor la acest joc. Mi-este frică să dorm singurică. Mi-este frică să dorm singurică, mi-este frică. 41, a 41-a oară când mor. Mi-este frică să dorm singurică. 42. Foarte bine, ține tot așa, Alexe. 43. Excelent. 44. M-a apucat acum la 45. No, 45. 46. 47. Dacă mor de 50 de ori fac scor record la moarte. Oh! 49. Mi-este frică să dorm singurică. 50. 50 de ori. 51. Ok. Nice. 52. La 55 în puțin. Asta dacă nu reușesc. Ok, nice. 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 Nice 7. Yes. Yes! Până aici a trebuit, oameni buni. Până aici a trebuit. Tu l-ai, domnul. Tu l-ai, domnul, Sfânte. Tu l-ai. Ok, păi cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați like. Ne vedem, sigur, data viitoare.